și mă dă cu el, ia, nu serios, bă frate, am când ne scârbă. Aia e, frate, uite-le acum, a făcut din cap până cu picioare. Deci doar nu vrei să-l lași să bea așa. Nu, îl las, decât să bea. Îl las să bea. Nu, să bea. Ce? Da. Nu, mă, frate, ce să-i fac? Ești nebun la cap? Cine a dat? A, tu să beau acum. Da, mă, lasă, frate. Da, mă, să beau acum de apă, ce ai și prost la cap. Mai stăm puțin, nu e bine așa să bea apă. Are probleme dacă mă întrebați pe mine, nu înțeleg, dar e ofticat, mi-a dat gol. Lasă-mă, frate, că... Dă-mă pe mine, nu beau gol de apă. Nu pot, frate, nu pot. Da, e aici apucata asta că mi-au apă și așa te lua la gol. Băi, mă, să bea. Nu pot, frate. Băi, Băi, ce ai, mă, frate? Nu beau gol de apă, ce ai, mă? după aia zice, să bea. O să las. O să las. Lasă-mă să bea. Nu pot să las, frate. Nu pot să las, frate. După aia zice ție, după aia. Bă, nu mă supărați, dar nu pot. Deci nu pot să te las. Nu pot, frate, să las să bea. Ești nebun la cap. Bă, mi-e super, nici tu, nici tu.